foarte multe alge. Mâine o să mergem la Golden Sands. Astăzi am zis să stăm pe aici, să vedem ce ne oferă zona. Nu pot să zic că aș intra acolo, totuși. O să mă duc să vă arăt. Priviți și voi ce se întâmplă și la ei. Nu doar la noi este problema asta. Și la ei este prezentă și ca și la noi autoritățile nu își fac treaba sau sunt dezinteresate de turism. Nu știu. Dar cam așa se prezintă intrarea în apă, cel puțin aici. Într-adevăr, când intri puțin mai încolo, este cât de cât mai curată, dar la intrare trebuie să ai puțin grijă. Și mirosul specific de alge, de altfel. Câte se observă, se întâmplă treaba asta de ceva timp, pentru că astăzi deja uscate pe aici. Priviți ce am găsit, avem acolo și o pălărie. Cineva și-a pierdut pălăria.